Uite ce bebeluș dulce. La propriu că e plin de ciocolată. Dar eu cred că asta o fi fetiță sau ceva. Acum se fardează. Dar vezi că trebuie să-ți dai cu cremă pe toată fața. Așa. Dă-ți bine și pe la ochi, peste tot. Întinde bine să-ți hidratezi pielea. Ia mânuțele să vedem. Ce frumos e fetița lui mami și lui tati. Alinuțou, trezește-te, băi. Băi, trezirea, băi. Băi, trezirea, ia mănâncă niște dulci aici. Așa. Că prăjiturile și cu somnul sunt cele mai bune pentru siluetă. Și bagă bine acolo. Încă ți-e somn, e așa. Hai mă mănâncă un pic de dulce și după aia poți să te culci. Da? Ai luat? Ai băgat bine la gușă? Ok, acum hai, fă nani. Ia uite, bă, încă una care a dormit cu fața în tort. Nani, nani. Haide, fetița lui mami și lui tati, suflă în toate ziua ta. Mami, poți să-mi dau foc la păr? Cum adică? Copil în flăcări, copil în flăcări! Uite, aici în cutia asta sunt bomboane pentru tine. Lovește ușor cu bățul. Vreau bomboane acum. Mă duc să chem poliția. Haide, băi, sufli odată în lumânările alea că vreau să mănânc. Hai, lasă că rezolv eu. Gata, la masă! Ne jucăm fața ascunselea? Ia uitați-vă cine în dulap. Și acum războiul stelelor în varianta miau-miau ham-ham. Inamicul s-a deghizat în pisică. Împușcați-l, alergați-l. Fugiți, mă! Ce cool arătai înainte de baie, iar acum... Da. Să înceapă meciul de box. Lasă-mă jos, n-am chef de poze. Și mă, de la ochi, învinețește-mă ochii, mă. Iată pisica mătură sau mop. Așa, dă bine pe suma să vezi că sunt niște fărâmitori pe acolo. I know what you're thinking. Eu știam că puii de pisică se nasc, nu că sunt scoși din pălărie. Dar iată unul. Pis. Ce? Poftim? Ce-ai zis? Cum? Doar câteva secunde cu un cățel simpatic. Shake it, bitch. Cuțu? O poveste de dragoste romantică. Ce faceți, mă, nesimțiți-o? Uite, fate, cum cobor. Da, vezi, am ajuns repede. Ține-te bine, fată. Uite, bă, tot cu picioarele în sus a ajuns până la urmă. Hai repede, fată, că se reduce de prețuri la apă plată și... Da, într-adevăr, apa asta este chiar gratuită. Să vedeți șovitorul la cap. Headshot. Fată, ai grijă să nu mă dai cu capul de ventilator, da? Nu-ți face griji. Ce faci, pisi? Joc poate ascunselea. Vezi că ți se mai vede coada. Gata, am ascuns-o. Doctore, strânut în continuu. Ce pastile să iau? Ciu. Ăsta este doctorul. Doamnă, chiar că nu știu ce să vă dau. Aruncă-l-mă jos de acolo, mă. Așa. Ham, ia uite, vecine, ce mașină mi-am luat. Iată un elev la școală când se predă o lecție nouă. Sunt treaz, doamna. Dați-vă liniștit, șeful, că vă păzesc eu. Hai, copile, mișcă. Uite cum știu eu să dau coș. Haia. Și acum mă dau cu Sania. Părtii. Mami, cu ce mă îmbracați? Cu pisica asta din cuier? Da, ia-o de acolo. Domnul portar, unde vă duceți? Fac pipi. Hai, domnule, înapoi, ce faci? De fapt, stai, mă, ce trag eu de el? Hai să dau un gol frumos. Gol! Ați văzut vreodată un cal pe motocicletă? Mă joc la ușă, nu mă nimerești. Grenadă, fugiți! Iată și un volan pe care poți să ți-l faci singur. Vrum. Războiul se va face în viitor prin muzică. Și probabil concursurile de dans vor fi câștigate de roboți. Fiți atenți ce eroare are jocul ăsta, îi dă un pumn în gură pe la spate. Foarte tare, ha? Ce coa! Ce rănit! Ce mort! Să-ți fie consola ușoară. Uite-l pe fraierul ăla, e singur. Hai să mă să eu trag. Nu era singur, mulți prieteni, nu era singur, fugiți, băi!
Auzi, bă, Dorele, ești sigur, mă, că e o idee bună ce facem noi aici? De bă, ce naiba, fac asta de o viață întreagă, ai încredere în mine că știu ce fac. Iată și umbrela lui Dorel. Vezi, bă, Gigele, dacă m-am antrenat, uite ce bine știu să fac acum. Iată și un spărgător de topoare. Da, ați înțeles bine, nu spărgător de lemne, pentru că el rupe coada toporului. Domnul, ți-am zis să spargi lemne, nu să rup coada toporului. Mai am puțin și bate codul, Haide, forțează acum, Cubu, forțează ultimele secunde. Nu! Ce peisaj drăguț și ce tip care s-a făcut praf. Fată, dacă reușești să-mi tragi una în față, da? Ok, headshot. Ulu, și m-a bușit, bă-ți te revezi. Și am nevoie la dentist, acum bine ați venit la dentist. După cum vedeți, suntem profesioniști. Și acum o lecție de viață. Nu vă îmbătați la petreceri. Uite ce se întâmplă. Mă, parcă am un mucă în nas, ce naiba se întâmplă. Ia mingea asta, fată, și sparge dinții lui Alinuța. Haia! Headshot. O să-ți fie școala ușoară. Haide, iubito, dă cât poți tu de tare. Hai, cât poți tu de tare cu fața de pământ. Iată un nou tip de karate. Haide, un picior în gură. Ai luat centura neagră. Haideți, băieți, împingeți cu putere să scoatem mașina din balta asta și apoi să cădem noi în ea. Aoleu, rece, m-a udat, scoate-mă de aici. Salut frumoasă, ce faci diseară? Păi e ce să fac, vin cu tine la spital? Ei, și după ce ai ieșit din spital s-au căsătorit și acum o duce acasă cu bicicleta. Să începem cu un elefant. Ai văzut, mă, băiatule, că până la urmă ți-ai făcut o iubită? Uitați cum dansează ea din dreapta. Dar fiți atenți că le dă și la fetele din stânga. Haide, fată, dansează. Haide, măi, și tu, mișcă-te, ce ai 80 de ani. Haide, dă-i, shake it. Cățelul, tu dansezi sau faci pe tine? Așa, frumoșilor, dați din fund. E melodia mea favorită. E zi lăutare, o săltăreață. Noi suntem băieți de cartier. Mami, uite cum mă lovesc în ochi. Headshot. Priviți un viitor karatist, cum își rupe mâna, dar mai tare este faza următoare în care o fată și-a un cap în dinți. Headshot. Și uite cum arată dinții după o astfel de lovitură. Și uitați-vă și la mușcătura din măr. Frate, dar mai dă-mă și mie mingea aia. Bine, mă, iau. Ia uitați și zice bebelușul ăsta. Dacă râzi, ești mort, mă. Uite, mami, ce am învățat eu la antrenamente. Da, văd. Ia să vedem acum o sperietură bună. De ce nu aluneci, fata? Ai făcut caca pe tine? Și acum să jucăm bowling. Iată și popicele și strike.